Alo? Poliția iubirii? Vreau să reclam un băiat suspect. Stați puțin că și eu am o plângere. Mi-a furat cineva liniștea complet. Înalt, frumos, zâmbet periculos. Acționează direct asupra inimii. Drăguță, puțin nebună și mă face să zâmbesc fără oprire. Mi-ai furat inima, mi-ai furat mințile. Și acum suntem complici într-o iubire fără scăpare. Banditule, ai venit zâmbind, parcă știai ce-mi lipsa în gând. Mi-ai spus hei și-am uitat complet tot ce aveam de făcut prin supermarket. Te uitai la mine și te înroșeai. Eu deja știam că mă încurcai. Și când ți-am atins mâna puțin, parcă ne știam de mult timp din senin. De atunci râd fără motiv prin casă, iar eu vorbesc de tine la masă. Prietenii spun că ne-am schimbat, da, dragostea ne-a combinat. Banditule, mi-ai furat inima și-ai ascuns-o bine în privirea ta. Ne prefacem că suntem serioși, dar ne topim când stăm amândoi lipicioși. Bandiți frumoși și gălăgioși, cu râs nebun și ochi luminoși. Dacă tot ne-am furat pe viață, ține-mă aproape în fiecare dimineață. Te dai dur și periculos, dar adormi pe umărul meu somnoros. Iar tu faci pe supărată uneori, dar mă pup după 2 secunde și zbori. Înfuri cartofii din farfurie, dar îți dau jumate din desert, iubire. Cum să nu ne iubim așa tare, când râdem din orice întâmplare. Mama-mi spune, ai grijă, fată. Ai mei zic că m-ai schimbat deodată, dar sincer orice-ar veni acum, cu noi doi viața e mai bună pe drum. Banditule, mi-ai furat inima și acum dansăm prin casă ca în telenovelă. Ne facem să râdem chiar și greu, parcă norocul începe mereu cu eu și tu. Bandiți dulci și puțin nebuni, cu iubire mare și pași comuni. Când ne privim doar o secundă, uităm și ce voiam să spunem pe lume. Dacă iubirea e infracțiune, atunci avem condamnare pe bune. la sărutări și îmbrățișări, la tachinări și împăcări, și la dans în bucătărie noaptea târziu. cu tine orice simplu devine viu. Banditule, ne-ai furat inima și sincer nici nu vreau să o iau în